Salutare, David, asta este un nou episod. De data asta vreau să vă arăt cum să vă puneți un skin pe Minecraft. Foarte ușor este să vă puneți skin pe Minecraft. Și nu uitați, dacă vreți să-mi pun facecam, vreau să strângem 20 de like la acest video. Dacă vreți să-mi pun facecam. Și da. Bun, vreau să... Ok, trebuie să facem așa. Deci vă trebuie Minecraft, skin editor 3D și MCP Master. Bun. Primul rând, intrăm pe MCP Master. Ok. Foarte frumos. Apoi intrăm la skin. Și de aici vrem un skin. Orice skin vrem noi. Să zicem că vreau să-mi iau, uite, skinul ăsta, da. Wither Hunter, da? Dăm downloads. Ok. După aia dați apply. Nu-ți da start the game, să nu cumva să apăsați start the game. Acum intrăm în skin editor 3D. Ok. Nu, asta nu poate. Dăm plus și dați from Minecraft pe și vedeți că mi-a băgat skin-ul. Acum dați aici și dați save to gallery. Să nu dați to Minecraft pe. Acum intrați în Minecraft pe. Ok. Știu că tutorialul este foarte scurt, doar că, na. Ok, dați aici. Eu am o grijă, în fine contează. Căuți new skin. Și i-a salvat aici. Pur și simplu apăsați acolo. Selectați aici. Confirm. Îl aveți acolo. Iar acum play. Intrăm pe lumea mea. Orice lume vreți voi, nu contează. Și o să vedeți și puteți vedea că am skin-ul. Vreau să mă culc și să vă arăt acum că am skin-ul. Deci, acum am skin-ul. 100%, frate. Uitați-vă. Deci, acum eu, dacă pot așa, am skin-ul, vedeți, uitați-vă, am skin-ul, da? Fraților, deci vreau să strângem multă like la acest video pentru că să vă puneți skin este chiar șmecher, adică mulți tipi de pe YouTube care aveau Minecraft pe nu știau cum să spună și un skin să fie mai pro. Și uite că astăzi am arătat calea. Și nu să apăsați și voi butonul like mai episoade cu tutoriale. Eu am fost David, noi ne vedem de securitate, pa, pa.